Urmăriți-ne pentru mai multe sfaturi de pe pârtie. Salutare, dragilor! Bună! Suntem Flaviu Și Luminița! și astăzi suntem la Păltiniș. Am zis să încercăm o altă pârtie din țară, în afară de cele de pe Valea Prahovei. Domeniul schiabil nu este mare, dar este perfect pentru începători. Noi suntem sâmbătă și nu este foarte multă lume. Cred că în timpul săptămânii e și mai liber. Este și o școală de schi pentru cei care vor să învețe. Pârtiile au o pantă destul de ușoară. Nu e foarte înclinat, e ideal dacă vrei să înveți. Stațiunea e amenajată foarte drăguț. Sunt multe apreschiuri pentru iubitorii de vin fiert.
Și există și un snowpark deschis în anumite zile ale săptămânii, unde amatorii de senzații tari pe schiuri și snowboard se pot distra ca lumea. Noi suntem acum în extra sezon și un ski pass pe o zi costă 90 de lei. Cred că este cel mai ieftin ski pass pe care l-am prins în România. Aici este și o nocturnă și abia așteptăm să ne dăm pe ea și sper să prindem cadre faine. Keep on
Verdict pentru nocturnă, nota 10. Vă recomandăm cu mare drag să veniți cel puțin pentru un weekend la Păltiniș. Lăsați în comentarii ce alte pârtii mișto mai știți din țară. Dacă v-a plăcut video, dați-ne un like și nu uitați, distrugeți acel buton de subscribe. Vă mulțumim că ați fost alături de noi și ne vedem la destinația viitoare! Pa, pa!